acesta este de fapt conceptul Republicii Moldova. Dacă tu ești în scaun cu rotile, tu înseamnă că nu ești în stare de nimic. Nu este adevărat. In the beginning, it was difficult generally to provide inclusive education because no one was ready for it. Having children with disabilities in special schools was more like a default, situation. The most important element was to have a coordinated effort and have all the partners together, working together towards the same goal. Pentru că mediul educațional, școala, grădinița devin mult mai deschise, mai receptive și mai axate pe necesitățile absolut a tuturor copiilor. Cadrele didactice care învață și cunosc a gestiona o educație pentru un copil cu dizabilități este mult mai deschis și mai axat și pe necesitățile unui copil tipic. Cu o zi înainte să vin la școală, mi-am început să-mi fac tot felul de scenarii, cum că n-aș putea avea prieteni pentru că sunt în scaun cu rotile, dar când am venit aici, clasa mea m-a întâmpinat cu atâta căldură și cu atâta bucurie încât scaunul cu rotile nu a fost un impediment pentru mine. Children indeed learn from each other, they motivate each other, they really share experience. So a child who has a colleague with disabilities in class learns respect for diversity, for differences, and learns empathy every day, every single day, every single lesson. So the children with disabilities have more chances to continue their education, to continue their educational path if they go to a regular school with the adequate support, of course. And they have more chances to integrate in the society and even the labor market and build a happy life. Îmi place foarte mult să citesc, să cânt și îmi place să învăț. Chiar ador să învăț și deși sună ciudat, este pasiunea mea, cred că numărul 1.